Hei, hai să vă spun o aventură, uite aici comentariile săptămânii și hai să-i dăm drumul. Apropo, lasă și tu unul dacă vrei să apari. Tocmai ce am terminat și eu sesiunea și oficial a început și pentru mine vacanța de vară. Așa că ieri am ieșit cu Miță în oraș și dintr-o vorbă în alta îl întreb. Bă, Miță, nu știu cu ce să fac aventura de săptămâna asta. Păi fă una cum am fost atunci noaptea prin București 10 km de era să o pățim grav. Bă, nu zici de-o, dar crezi că prinde? Da, mă, n-are cum să nu prindă, vrei să facem un pariu? Ce pariu? Un pariu cu tine Pocavea că face cel puțin 500 de like-uri. Bine mă, sigur o dai. Da mă, dau. Bun, și acum că v-a dat un pic de context, hai să vedem cum era să o pățesc încă o dată în București. Se văcea că era toamnă și după mai multe zile de ieșit în oraș, rămăsesem fără idei de ce să mai facem. Așa că, cum eram afară cu Miță, una pe telefon și sun un prieten care se mutase recent în București. Hai, salut! O, salut mă, dă, mai dai și noi un semn de viață, ce faci? Uite bine, mă gândeam să vin cu Miță zilele astea pe la tine, pe acolo. Ce zici, ne primești? Da, cum să nu? Mai băgă și noi FIFA, mai vorbim una alta. Veniți. Blană, după ce stabilim mai multe detalii, merg cu Miță să ne luăm biletele de tren, iar apoi merge fiecare la casa lui să pregătească câte ceva. Miță și ia Xbox-ul, eu iau mai multe manete să avem și niște snack-uri. Bă, și vine ziua să plecăm. Mă îmbrac frumos, îmi dau cu parfumul ăla de ocazii și merg să mă întâlnesc cu Miță, că na, nu te duci toată ziua la București. Uite și cum eram îmbrăcat, pentru că o să fie relevant mai târziu. Ghete de piele, bluză, palton și un ghiozdan. Ei bine, și cum mergeam eu, eram cam la vreo 10 metri așa de Miță și l-aud pe ăsta cum țipă. Nu mi-a dat seama ce vrea să zică inițial, dar grăbesc puțin pasul, ajung lângă el și îl întreb. Da, unde arde? Cât e ceas? Eu uite, e 3, noi la 4 avem dren. Da, trebuie să mai luăm ceva. Ce ceva? Hai că zic pe drum. Ziceam să luăm ceva de băut cu pahare, că na, abia s-a mutat la casă și nu-i fac rău 2 pahare în plus. Bine, hai, dar de pahare nu stăteam eu acum. Mergem noi la magazin, luăm ceva de băut cu pahare de sticlă lipite în set și ușor trecuse timpul. Când ne uităm la ceas, ce să vezi frate, 4 fără un sfert. Mai avea vreo 15 minute, cam atâta făceam noi de la magazin la gara, așa că n-am mai stat pe gânduri și direct fuga mari spre gară. Ce-ai vere să mă fi văzut pe mine în palton cum alergam. În fine, ajungem noi rupți de oboseană, pe la și 5 minute și trenul nu mai era în gară. Bă, Miță, firar de capul tău că am pierdut trenul. Paharele 3,9. Aie, îl plătesc eu pe următorul. Bă, dar n-apucă să zică că imediat aud din boxe. Trenul Interregio va sosi în gară în 5 minute. Vă mulțumim pentru înțelegere. Da, vere, trenul nostru avusese întârziere, așa că am avut noroc. Vine trenul, ne urcăm noi pe căi legale, adică cu bilet, ceea ce nu se întâmpla de fiecare dată, și pleacă trenul. Fiind cu Miță, a părut destul de scurt drumul. Am vorbit pe tren, mai ceva ca babele alea pe uliță. Mai ales că nu prea era lume și ne permiteam. După mai bine de 3 ore de mers, ajungem în gara de nord. Ne uităm noi să ne luăm câte ceva, dar bine, ne-am uitat că un covrig acolo era cât Xbox-ul în Miță. După ce ieșim de acolo, pe stradă, ce să vezi frate, autocarul celor de la Universitatea Craiova. Bă, Miță, vezi ăla? Da, mă, de ce facem? Băi, eu aș face poză cu Reghecam. Hai să așteptăm puțin, vede dacă vine cineva. Pentru cei care nu știu, Reghecam a fost și antrenor de fotbal la Steaua, iar eu, Stenis fiind, aș fi făcut o poză cu el. Acum, noi ne-am pus pe așteptat, acum am văzut că nu vine nimeni, doar 1-2 cercetători. Am plecat în drumul nostru la băiatul unde trebuia să ajungem. Bă, dar mai mergem puțin și zice Miță. Băi, asta-i, nu luăm și noi autobuz ceva? Păi nu știu, cât facem pe jos? Dai să bag pe GPS. Bă, și acolo arătau că erau vreo 10 km și timpul era de vreo oră jumate. E lejer, ajungem repede. Miță tot insista. Bă, să luăm totuși autobuzul, că stăm și noi pe spate. Ce autobuz, bă, e frumos, ne mai plimbăm și noi, vedem și noi Bucureștiul. Bine, mă, hai. Bă, și am început să o luăm la pas. La început nu era așa de rău. Bine, era să ne calce vreo 2 mașini pe trecerea de pietoni, dar am scăpat întregi. La un moment dat, pe lângă faptul că se întunecase, începuse să plouă. Nu dădea atât de rău, dar suficient cât să mă facă pe mine să-i zic glumiță. Bă, uite un magazin. Hai să stăm și noi puțin până trece ploaia. Intrăm noi, ne luăm amândoi câte o apă să nu părem bulangii și ne uităm pe geam. Bă, mă, dar nu cred că se mă oprește. Bă, dar mai stai un pic. Și am stat, frate. Am stat până când a început să-i dea torențială. Ce era să facem? Până la urmă am ieșit. Miță mi-a dat gluga lui de la geacă și el și-a pus o căciulă. Să mă fi văzut cum dădea moda în palton și glugă de fâș. Și uite așa, am plecat din nou la drum pe întuneric și ploaie torențială. După mai mult timp de mers, intrăm pe o porțiune de drum neasfaltat. Pe unde o luăm, bă? Pe aici.
Și ai frate că era un mocir acolo de n-am văzut în viața mea. Chiar mă gândeam la un moment dat dacă sunt în India sau într-o capitală europeană. Ce-i drept? Eu am avut ghetele, dar miță, în Adidas, nici nu vreți să știți că din 5 în 5 minute ăsta înjura și făcea ca toate alea. Bă, firar de capul lor, nu și ei în stare să pună un asfalt. Cum nu era suficient de rău, peste încă vreo 5 minute când începem să dăm cât de cât de asfalt, pe partea stângă în fața noastră, o haită de vreo 10 câini de mărimi destul de bune. Eu atunci am făcut un pas înapoi și îi zic lui Miță, bă, ce facem, mă, hai pe altă parte, că n-avem șanse pe aici. Ăsta nervos cu mocira până la genunchi, nu mai gândeam logic și zice, ce câini, bă, te ții tare, mergi drept și nu-ți fac nimic. Da, mă, dar n-am chef să alerg. Chef, nechef, aia e dacă ne alergă, nici eu nu o să-mi iau pe altă parte să pierdem timpul. Ce să te mai înțelegi cu nebune? După mai multe discuții, trecem noi, câinii ne trau mereu de ziceam că gata, atât mi-a fost, dar într-un final reușim să trecem de ei. Acum v-am spus, dădusem de asfalt, dar nu și de civilizație. Nu mă întrebați pe unde eram, că n-am nicio idee. Erau tot felul de străduțe de mă simțeam ca în labirint. Singura veste bună era că se m-a oprise ploaia. Acum, cum ne orientam noi pe acolo, sfântul GPS ne bagă pe o străduță cumva între clădiri. Beznă totală, nu vedeai nimic. Acum că se mai domoliseră apele, nici Miță nu mai era Hercule ăla neînfricat de la faza cu câinii, așa că decidem de comun acord să nu o luăm pe acolo. Nu de alta, dar la câte povești am auzit cu tâlhării, boschetari și așa mai departe, nu voiam să mă trezesc cu un tun în cap. Bă, și pornim să căutăm altă rută. Pe o parte era o parcare, pe altă parte o colea prea mult, așa că în cele din urmă, nemai având ce face, chiar dacă nu voiam, trebuia să mergem pe alea întunecată. Cum ne făceam tot felul de filme în cap cu ce se poate întâmpla, realizăm un plan. Bă, fii atent, stăm aproape unul de altul, cu mâinile aproape în gardă și dacă e ceva, fugim. Dacă nu putem, ne confruntăm acolo cu ce-o fi. Da, mă, așa facem. Zi și făcut. Ne luăm poziția, mergem ce mergem și la un moment dat când dăm să trecem colțul spre lumină, ce crezi, frate? Lăsăm garda jos și ne uităm amândoi. Ei bine, acolo era un om al străzii care dormea cu sticla de bere lângă. Bă, ce facem? Hai că poate se trezește ăsta, hai să ne grăbim puțin. Grăbim noi pasul, trecem de el și în spatele nostru auzim doar sticla de bere cum cade. Îți dai seama că nu ne-am uitat înapoi și am băgat sprint mai ceva ca la maraton. Acum dacă s-a trezit, nu știu, dar ce-i drept e că nici nu voiam să aflu. De aici nu mai aveam prea mult până la destinație, ba chiar începuserăm să dăm cât de cât de civilizație. Și cum credeam că nu se mai poate întâmpla nimic, că vorba aia eram pe stradă, în apropierea unui garaj, ce crezi, frate? Vedem mai mulți oameni adunați în jurul unui foc. Aveau mare grijă să facă ei cumva să nu se stingă. Acum, poate nu pare ceva mega dubios, dar când am trecut pe lângă ei, se horbau la noi, nu știu dacă de frică sau să așteptau să le facem ceva. Mai că începusem să iau garda de palea întunecată. După tot ce se întâmplase în seara aia, îți dai seama că mintea mea a luat o razna. Mi imaginasem pentru o clipă cu robe din aia pentru ceva ritualuri. Dar n-a fost cazul de robe. Acum erau îmbrăcați normal, dar de ritual nu sunt sigur nici în ziua de azi. În fine, în cele din urmă ajungem la băiatul respectiv, care normal că nu era acasă, dar noroc că ne-a deschis fratele lui după vreo 10 apeluri. Ce s-a întâmplat în seara aia merită clar povestit în partea a doua aventurii de azi, care se încheie aici. Acum, ca să încurajăm partea a doua, hai să vedem cum ne descurcăm cu pariul ăla propus de Miță, cu 500 de like-uri. Da, și voi share acolo să vedem cum facem. Concluzia aventurii de azi: bă, Bucureștiul, noaptea, nu e un oraș atât de periculos, în sensul în care dacă ne plimbam în astfel de locuri prin Marea Britanie, probabil că nu mai ziceam aventura asta. Noroc și ne vedem în aventura viitoare!